De mai multe ori pe multă muncă. Cel mai important însă este să știi de la bun început unde îți dorești să ajungi. Doar dorindu-ți să fii cel mai bun de pe piață, poți realiza acest lucru. Exact așa a gândit și Ramona Rădulescu când și-a deschis salonul de înfrumusețare. Cu o experiență de 16 ani în spate ca și hairstylist, Ramona și-a propus să fie cea mai bună. Acum, după atâția ani, este mândră că a reușit și salonul ei din centrul Ploieștiului e printre cele mai bune din oraș. Am început, să spunem, cariera, nu o putem numi decât acum. În trecut, la 17 ani, am lucrat în cadrul Igena, cum era și este și la momentul actual. După 4 ani m-am gândit că trebuie să trec la o altă etapă din viața mea mai sus decât eram. Am început să fac cursuri. Am mers la cursuri, mi-am inițiat o nouă afacere împreună cu alte colege la momentul acela. A fost greu? A fost o trecere grea, nu pot să spun că ușoară. De unde te bănuți? Că îți trebuie neapărat? Din puținul pe care îl aveam, am încercat să îi fac și să mă dezvolt mai mult. Am mers cu fostele mele colege încă 4 ani, după care am zis că trebuie să urc o treaptă mai sus. Am început alte cursuri, un nivel mai avansat decât eram, și mi-am deschis singură. Și așa am încercat să mă duc cât mai departe pe nivel profesional, pentru că nu este foarte ușor, trebuie să stai în trend tot timpul, să mergi, să te perfecționezi, să mergi să stai în top cu tot ceea ce se întâmplă pe piață, să nu cobori mai sus, să te ridici, mai jos să te ridici mult mai sus. Și așa mi-am început ideea de afacere împreună cu o elevă de-a mea, care este cu mine de 8 ani de zile, căruia îi mulțumesc că e alături de mine. Și ai văzut potențial. Și am văzut potențialul și am înțeles că suntem și putem forma o echipă. Ne-am găsit pe altcineva la rândul nostru, alte ucenici, și ne-am oprit în echipa noastră, am încercat să ne facem o echipă de profesioniști pe lângă mine, eu plecând, învățând și la rândul meu învățându-le și pe ele. De la bun început te-ai gândit că trebuie să ajungi așa la nivelul ăsta sau a venit? Da. E foarte sigur că aici trebuie să pui foarte mult suflet, să-ți placă și să vrei să mergi mai departe. Să țintești ideal foarte înalt, nu merge. Exact, da. Adică, da, să știi ceea ce vrei pentru viitorul tău. Și muncă multă. Foarte multă. Ai timp de familie. Foarte multă. Încerc să mă împart și salon și minunata mea fetiță și familia mea și încercăm să dacă nu oferim clientelor ceea ce vor și ce este normal să plece de la tine din salon bucuroasă, mulțumită și să revină, că asta este cel mai, și să-ți aducă la rândul lor alte cliente, pentru că asta este cel mai important, încercăm să le îmbinăm pe toate. Carieră, familie și mai departe, cât mai sus. La momentul ăsta se poate numi o afacere cu profit? Sincer, da. Pentru că altfel nu ai cum să faci asta. Dacă mulțumirile și profitul nu sunt, atunci rămâi la nivelul la care ești. Automat ce înveți și vrei mai mult, automat urci, că nu ai cum să rămâi la același nivel. Cursurile pe care le faci, tot ceea ce înveți, oamenii pe care îi înveți și vrei să fie cu tine mai departe, trebuie să ai grijă și de ei, să mergi la aceste cursuri ca să înveți și pe ei. Perfecționare permanentă. Exact, perfecționare permanentă și să stai în trend.
trend, cum